Vorbim astăzi puțin despre stres, această componentă cumva firească a vieții noastre moderne, care este de fapt o reacție normală a organismului la provocări. Momentele de stres ne ajută să aflăm mai multe lucruri despre noi și despre ceea ce ne îngrijorează. Puteți să luați un pic și o foaie de hârtie, să facem un mic exercițiu. Dacă înțelegem ciclul stresului, putem să-l gestionăm mai bine. Primul pas ar fi să identificăm sursa stresului, adică declanșatorul. Vă puteți gândi la un moment sau la o situație când v-ați simțit stresați. Ce dificultăți au fost acolo? De exemplu, am dificultăți cu volumul foarte mare de muncă la serviciu. Pasul 2. Identificăm reacțiile cognitive. Ce gânduri apar în situațiile respective? Cum se modifică gândirea mea? Ce temeri apar? Poate voi fi concediat. Pasul 3. Identificăm reacțiile emoționale. Ce emoții simt în situațiile de criză? Cum se schimbă starea mea emoțională? De exemplu, când am mult de lucru, mă simt iritat, anxios, frustrat, vinovat, etc. Pasul 4. Identificăm reacțiile comportamentale. Ce tind să fac atunci când sunt stresat? Tind să mă izolez, poate îmi pierd cumpătul, poate înrod unghiile, poate beau sau poate mănânc prea mult, poate nu mă îngrijesc. Pasul 5. Identificăm reacțiile din corp. Poate simt durere de cap sau tensiune în zona umerilor, poate am modificări ale apetitului sau dificultăți de somn. Și ultimul pas, tehnicile de gestionare. Notați-vă ce ați făcut pentru a gestiona stresul, ce v-a fost de folos și ați fi dispus să încercați și alte lucruri. Și nu uitați, procesul acesta de gestionare al stresului este unul continuu. Important este să avem răbdare cu noi și să găsim fiecare tehnicile care ne ajută cel mai bine, separat sau, de ce nu, în cabinet. Mulțumesc și pe curând!